Salut! Ne revedem iară. Am gândit să fac un filmuleț în care să vă zic ce s-a întâmplat, dacă au existat sau nu efecte adverse la mine în cazul vaccinării. Fiindcă am primit întrebarea asta: Adi, ești ok? Se întâmplă ceva? Este ceva în schimb? S-a întâmplat ceva? Vreau să vă zic că e ok. Da, am avut, zic eu, efecte adverse, dar nu le pot numi așa. Adică, da, am avut mici dureri în locul în care s-a făcut vaccinul, în numărul stâng, dar nu le pot zice dureri, cât mai mult disconfort. Într-adevăr, în timpul nopții, și de asta am și fost avertizat oarecum în momentul în care mi s-a făcut vaccinul, mi s-a recomandat în momentul în care dorm pe partea dreaptă, de exemplu, să fac în mâna stângă. Și eu v-am zis așa: băi, haide că fac în mâna stângă și așa. Într-adevăr, în timpul nopții, noaptea aceasta n-am mai avut problemă, dar ieri noapte, adică imediat după vaccin, noaptea imediat după vaccin, da, am simțit disconfort crescut în momentul în care mă întorceam pe partea cu mâna vaccinată. Și poate chiar nu reușeam să stau acolo. Deci gradul disconfortului era destul de mare încât să mă facă să mă întorc înapoi pe spate sau pe partea cealaltă. Asta a fost, să zic, disconfortul cel mai mare de-a dreptul, dar nu a fost, cum vă zic, absolut deloc un disconfort, care să zic. De aceea și zic disconfort, nu o durere sau... Asta s-a întâmplat oarecum după vreo 2 sau 3 ore. Deci disconfortul acesta a început să apară undeva la vreo 3 ore după vaccinare și m-a ținut aproape, să zic, undeva la 24 de ore. Astăzi când vorbesc, deja nu mai există. Deci a trecut o zi și, să zic așa, o jumătate, mă rog, de când am fost vaccinat. Acel disconfort nu mai există, sau dacă există, doar în cazul atingerii, voluntare. Deci, în mod normal, nu mai există acel disconfort. Acum au mai fost câteva mici, zic eu, efecte adverse, imediat după ce vaccinare, imediat după vaccinare. Aș putea începe să zic că eu am fost împreună cu încă 2 persoane în momentul vaccinării și eu am sesizat, acum nu știu, posibil să fi fost doar adrenalina faptului că ne vaccinăm sau nu. Ideea a fost că am început toți 3 oarecum să fim mai high energy, mai vorbăreți, mai de oarecum, dar ținând cont că și mai târziu, seara, adică după câteva ore, 2-3 ore, aveam aceleași, să zic, simptome, oarecum ca și cum aș fi băut o cafea mai puternică, mai concentrată. Sunt acele mici cafeluțe, cescuță mică care o bei și după aceea, dar mai ales dacă ești un nebăutor de cafea, ești deja ca un spidiguș, te miști foarte repede și ceva de genul ăsta am sesizat eu. Deci asta este este oarecum
un efect advers care nu a făcut rău, să zic așa, dar a existat. Am văzut chestia asta la mine și la cei doi cu care am mai fost, celelalte două persoane cu care am mai fost. Eu zic că, per total, așa numitele efecte adverse la mine s-au manifestat destul de ușor. Nu zic că nu au existat, dar mă bucur că au fost destul de ușoare. Deci asta este la o zi jumate oarecum diferență, adică distanță de momentul vaccinării. Mă bucur că am putut să vă împărtășesc experiența mea și cred că a fost o experiență constructivă și pentru mine, atât vaccinarea cât și discuția cu voi. Vă salut și ne mai auzim.